Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu Rețete Inspirate. Eu sunt Anca și pentru astăzi am ales să pregătesc una dintre rețetele mele preferate: creveți și scoici Saint-Jacques cu sos de unt și usturoi. Deși poate suna sofisticat, este o rețetă foarte simplă, rapidă și ușor de preparat. Creveții sunt cele mai cunoscute fructe de mare și au o textură foarte diferită de cea a scoicilor Saint-Jacques. Carnea creveților este fermă, în timp ce scoicile Saint-Jacques au o carne moale și mult mai fragedă. Tocmai acest contrast de texturi creează o combinație foarte interesantă între ele. Ce este important de știut? Scoicile Saint-Jacques au un tratament termic special. Nu trebuie să fie intensiv, deoarece carnea lor este foarte delicată și în momentul în care pregătim termic mai mult de 3 minute, această carne se întărește și își pierde gustul special pe care îl are. De-a lungul timpului am încercat să cumpăr creveți în stare proaspătă, prefierți, congelați. Sigur, cele mai delicioase fructe de mare sunt cele în stare proaspătă, dar pentru că nu sunt sigură niciodată, prefer să le cumpăr pe ambele în stare congelată. Este foarte important să vă fie ușor atunci când pregătiți creveții, să găsiți ambalaje pe care să scrie Easy Peel. Asta înseamnă că acești creveți au pe codiță o tăietură și ei se pot decortica foarte ușor, după cum vedeți. Haideți să trecem la treabă. Am început să curățăm fructele de mare. Este foarte important să știți că înainte de a-i prepara termic, ei trebuie să fie uscați, de aceea îi punem pe un prosop absorbant. În general folosesc cam 6-8 creveți pe porție, depinde de mărimea lor. O porție trebuie să aibă în jur de 150-200 de grame. Vedeți ce ușor se curăță acești creveți. Eu mai păstrez și puțin din codiță, arată mai bine atunci când servesc. Am terminat de curățat toți creveții. Îi așezăm să încapă și scoicile Saint-Jacques, după care vom începe să pregătim restul ingredientelor. Punem puțină hârtie absorbantă și peste și îi lăsăm așa câteva minute. Restul ingredientelor de care avem nevoie în prepararea rețetei. Eu folosesc o combinație de condimente în foarte multe mâncăruri, exact așa cum o vedeți aici, care este foarte potrivită și pentru această rețetă. Curcuma, ghimbir, fulgi de chili și, bineînțeles, sare și piper. Mai avem nevoie de o lămâie, o mandarină și o căpățână de usturoi. Vom începe să decojim usturoiul și să îi zdrobim. Acum zdrobim căței de usturoi. Am terminat de zdrobit usturoiul. Acum vom toca puțin pătrunjel. Trebuie să vă arăt cuțitul meu preferat, pe care l-am primit recent cadou. Este foarte interesant, îmi place foarte mult. Te ajută în bucătărie, nu doar taie foarte bine, dar îl poți folosi și ca o paletă. Punem pătrunjelul într-un bol separat. Și în acest moment am terminat practic cu etapa de pregătire și
putem începe să preparăm termic fructele de mare. Vom tăia în două lămâia și mandarina, nu le vom folosi integral, vom folosi doar puțin suc din ambele, le vom combina și în acest moment suntem gata. Am terminat de pregătit toate ingredientele, fructele de mare sunt uscate, le putem scoate acum în boluri separate pentru că le vom pregăti termic separat. Pornim plita la o temperatură medie, nu foarte mare. Adăugăm puțin ulei de măsline și lăsăm să se încălzească bine. Uleiul de măsline s-a încălzit și începem să adăugăm creveții. Este important să-i puneți într-un singur strat, astfel încât să se prăjească uniform. Vedeți că ei capătă o culoare roz și acum începem să le adăugăm condimentele. Sare, piper, chili, puțină curcuma. Este foarte important să puneți cu grijă, nu trebuie să fie prea mult, doar pentru un ușor gust exotic, și puțin ghimbir. Adăugăm un cubuleț de unt și puțin usturoi. În momentul în care au devenit roz, îi întoarcem pe cealaltă parte. Nu-i vom lăsa să se gătească complet, pentru că vom găti probabil undeva spre jumătate și creveții și scoicile Saint-Jacques. Îi vom scoate și apoi îi vom adăuga împreună, combinați, pentru etapa finală, în care vom adăuga și restul de unt, zeama de lămâie și de mandarină. Vedeți, au căpătat o culoare foarte frumoasă. Pentru că i-am întors, adăugăm din nou condimentele pe cealaltă parte. Acum îi putem amesteca în acest fel. Vedeți, au căpătat deja o culoare ușor portocalie de la curcuma și în acest moment, deși nu sunt pregătiți integral, îi scoatem. Eu am temperatura sau nivelul setat undeva la 5 pe plită, ca să aveți idee cât de intensă trebuie să fie căldura. Și acum adăugăm scoicile Saint-Jacques. Așa cum v-am spus, trebuie să aveți mare grijă să nu le lăsați prea mult. Ideal este să obțineți
o crustă la exterior și să rămână pufoase și moi la interior, începem din nou să adăugăm ingredientele. Mai adăugăm un cup de unt. Și puțin usturoi. Nu le mișcăm încă. Le păstrăm undeva poate la 1 minut și jumătate, 2, pe prima parte. Le presăm un pic să stea bine lipite de tigaie. Și acum le putem întoarce. După cum vedeți, ele încep ușor să se desfacă pentru că sunt foarte moi. Și acum putem adăuga creveții împreună cu scoicile. În acest moment adăugăm sucul de lămâie. Eu pun în general de la o jumătate de lămâie, sucul de mandarină, mai adăugăm puțin unt, îmi place să pun mai mult unt pentru că este un sos foarte bun și mai adăugăm puțin usturoi. Nu trebuie neapărat să puneți întreaga căpățână, în funcție de gustul vostru. Puteți să puneți mai mult sau mai puțin. Acum amestecăm ușor. Am să iau o lingură să și gust. Îmi place întotdeauna să gust sosul, să văd dacă este potrivit. Este foarte bun, este ușor picant. Cred că merge să-i mai pun puțină mandarină și puțină lămâie. Mai verific o dată. Rețeta noastră este gata. Adăugăm deasupra puțin pătrunjel. Rețeta noastră este gata. Haideți să facem plating-ul. Aceasta este rețeta de creveți și scoici Saint-Jacques cu sos de unt și usturoi. Vă urez poftă bună și inspirație în bucătărie. Dacă v-a plăcut rețeta, vă invit să vă abonați pe canalul meu de YouTube Rețete Inspirate și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați de câte ori postez o nouă rețetă.